Salut! Bine ați revenit pe vlog! Astăzi vom discuta despre instalațiile de gaz la rulote și în special despre testul care se face la instalațiile de gaz. Cei care ați achiziționat autorulote sau rulote din afară, ați observat că au acea bulină lipită de obicei pe bara din spate sau lângă compartimentul de gaz, unde se specifică până când este valabilă inspecția la gaz. Ce este această inspecție și de ce este necesară? Fiind vorba de o hidrocarbură, clar trebuie să respectăm anumite norme de securitate. Și asta deoarece, în cazul unei funcționări necorespunzătoare, există un risc de securitate, adică, pe românește, riscul de explozie. Cum se produc aceste explozii? Datorită unor neconformități în instalația de gaz, se produce o acumulare de gaze. Și în momentul în care aceste gaze intră în contact cu o sursă de scânteie, se aprind brusc și rezultă această explozie. Bineînțeles, nimeni nu-și dorește acest lucru și din acest motiv este foarte important să avem grijă ca instalația noastră de gaz să fie tot timpul în parametrii de funcționare optimi. Vreau să-mi cer scuze, probabil auziți pe fundal un zgomot, este încălzitorul din autorulot, afară este frig, sunt minus 3-4 grade Celsius și am pornit încălzitorul diesel și acesta este zgomotul care se aude pe fundal. O să punem și ceva muzică și sperăm să nu fie atât de deranjant. Așadar, vorbeam despre posibilele scăpări de gaze. Unde se produc acestea? De obicei la fittinguri, la coturi, la diverse ramificații sau chiar la armături, la cei robineți pe care îi întâlnim în fiecare rulotă. De asemenea, scurgeri de gaz pot să mai apară la diversele aparate care funcționează cu gaz. De exemplu, robineții de la aragaz sau la boiler, la încălzitorul Truma și așa mai departe. Aceste scurgeri pot să apară fie din cauza instalării defectuoase, fie pot să apară în timp datorită uzurii. Să nu uităm că discutăm de un vehicul, adică ceva în mișcare și automat mișcarea înseamnă vibrații. Toate aceste vibrații în timp pot să ducă la slăbirea etanșeității unui fitting de gaz, de exemplu. De asemenea, pot să apară și diverse îmbătrâniri ale materialelor, de exemplu, furtunurile pentru gaz se schimbă la un anumit interval, deoarece materialul îmbătrânește. Ei bine, pentru aceste probleme legate de securitatea instalațiilor de gaz există două normative importante care în mare spun cam același lucru. Este normativul N1949 și normativul G607. G607 este specific pieței germane, N1949 este valabil în toată Uniunea Europeană. Ele, de fapt, sunt cam același lucru, fără deosebiri importante. Aceste normative, pe de o parte, ne spun cum trebuie să fie realizată o instalație de gaz într-un vehicul. Discutăm de gaz pentru agrement, adică nu instalații GPL pentru alimentarea motorului. Și pe de altă parte ne spun cum trebuie făcute aceste teste ale instalațiilor de gaz. După efectuarea acestui test, în care se verifică pe de o parte respectarea cerințelor normativului la instalare și pe de altă parte etanșeitatea, se eliberează un certificat care atestă faptul că s-a făcut această testare și acest certificat este însoțit de un buletin de analiză pe care aparatul de testare îl generează cu privire la etanșeitatea instalației. Noi facem astfel de teste, de exemplu, și eliberăm certificate care au valabilitate de 1 an. La un test pe care l-am efectuat în Germania, de exemplu, am primit o valabilitate de 2 ani, însă ținând cont de condițiile drumurilor din țara noastră, unde instalația de gaz este supusă unor vibrații într-o măsură mult mai mare decât ar fi supusă pe drumurile din Europa, am decis să nu ne asumăm acest termen de 2 ani și să mergem pe 1 an. Acum vom merge la o autorulotă și vă voi arăta exact echipamentul de testare și cum se face această testare. Vom face practic un test de exemplificare. In the great outdoors, forever free, you and me, meant to be, in the great outdoors, forever free. Acesta este dispozitivul pe care îl folosim pentru verificarea etanșeității la sistemul de gaz. Este un Leak Check Pro de la GOC. Este un echipament profesional.
este cu verificare metrologică care se reînnoiește în fiecare an. Acesta este dispozitivul propriu-zis. Aceasta este imprimanta care scoate acel raport privind etanșeitatea. Iar aici avem diverse modalități de conectare la sistemul de gaz al rulotei. Și aici avem alimentatorul, el funcționează și cu baterie și din când în când îl punem la încărcat. Avem aici o autorulotă nouă, nu ar trebui să fie probleme de etanșeitate a instalației de gaz, dar am zis pentru simplificare să facem un test pe această autorulotă. În ce constă testul? Aparatul de testare se conectează la sistemul de gaz și se aplică o presiune de 150 de milibari. Să nu uităm că instalațiile în autorulote funcționează preponderent la 30 de milibari. Deci o presiune de testare de 5 ori mai mare decât presiunea nominală de lucru este ar fi suficient. Aparatul păstrează această presiune timp de 5 minute pentru a vedea dacă există scăderi și pentru acomodarea aparatului la temperatura ambientă și după aceea urmează alte 5 minute în care se face testul propriu-zis, adică aparatul monitorizează căderea de presiune. La final eliberează acel raport de testare și pe baza lui tehnicianul care face testul poate să dea OK-ul sau nu pentru autorizarea funcționării acestei instalații. Haideți să facem și practic. Am conectat furtunul de testare la regulator, dăm drumul la aparatul de testare, după care vom presuriza instalația pentru a vedea dacă avem pierderi mari. Dacă este o problemă cu instalația, de exemplu scapă gaz pe la un fitting sau este un robinet deschis, atunci nici măcar nu vom putea să facem testul și va trebui să identificăm problema și să o remediem. În momentul în care pompa începe să debiteze aer, putem folosi un spray cu spumă pentru a detecta zona pe unde scapă presiune. O să urce până la 150 de milibari și după aceea vom aștepta puțin să vedem dacă se stabilizează presiunea. Dacă aș avea o pierdere mare de gaz, acum ar coborî destul de mult. După ce suntem siguri că nu există o problemă de etanșeitate mare, putem să pornim testul. Am dat drumul testului, are 150 de milibari. Când clepsidra clipește, înseamnă că am început testul și durează 5 minute prima fază a testului în care se stabilizează presiunea. În timpul acestei faze de stabilizare a presiunii pot să văd aici timpul rămas, deci durează 5 minute și aici pot să comut și să văd presiunea din momentul actual. Se păstrează pe 150 de milibari. Prima fază a testului este aproape de final, presiunea a rămas la 150 de milibari, mai are 10 secunde, după care va trece la testul propriu-zis. Practic acum aparatul s-a calibrat și deja a trecut pe testul de 5 minute pentru etanșeitate. Deci acum se face testul propriu-zis. După ce trec cele 5 minute, aparatul va transmite către imprimantă comanda și aceasta va scoate raportul de testare care va fi atașat certificatului care atestă conformitatea instalației de gaz. Mai avem câteva secunde din test. La final, aparatul va emite un bip pentru a ne avertiza că a finalizat testul și va scoate automat acel raport. Acesta este practic raportul. Se scoate în două exemplare, unul rămâne la noi și unul se atașează la certificatul pe care îl primește clientul. În cazul de față avem o cădere de 1 milibar, dar aceasta a fost din cauza diferenței mari de temperatură dintre aparat și vehicul, deoarece am băgat vehiculul acum în hală și aparatul este foarte sensibil la diferențele de temperatură. Dacă am repetat testul peste o jumătate de oră, nu ar mai fi nicio cădere de presiune. Cam așa arată certificatul care se eliberează la sfârșit. El are atașat acest raport și aici sunt punctele care se verifică, presiune, cum sunt montate și așa mai departe. Și se specifică perioada de valabilitate de 1 an, care curge din momentul efectuării testului. Așa facem noi un test
de etanșeitate a instalației de gaz și cam așa ar trebui să se facă peste tot. Mai de mult se foloseau metode cu tot felul de pompe care băgau presiune. Am auzit și situații în care s-au băgat câțiva bari în instalație. Presiunea de test este de 5 ori presiunea nominală, adică 150 de milibari. Nu neglijați aceste aspecte de securitate. Dacă ieșiți cu rulota în străinătate, este foarte posibil să vi se și ceară acest certificat care să ateste faptul că instalația este în parametri. La noi, din păcate, avem un vid de legislație în această privință. Practic, nu ai nicio reglementare, nu interesează pe nimeni. Când te duci la RAR sau la ITP, dacă vehiculul nu are o instalație de alimentare cu GPL a motorului, nu îi interesează. În schimb, când ieși afară, poți să fii oprit chiar de poliție să ți se ceară aceste dovezi de testare a instalației de gaze. De asemenea, am văzut în unele campinguri afișat faptul că nu poți să campezi la ei dacă nu ai o verificare a sistemului de gaz valabilă. Cam atât deocamdată, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, share și un subscribe, pentru că o să postez periodic tot felul de informații utile și interesante cu privire la fenomenul rulotismului. Salutare!